La bună ziua, oameni buni! Mergem la cumpărături pe fugă. Astăzi vrea... Dar voi nu spuneți nimic, că sunteți bună mulți? Ziua! Eram în gânduri, scuze! Bună ziua! Astăzi vrea să-mi fac Angie o rețetă ușoară. Faină. Și o duc prima dată pe Mirela la casă, că a fost la noi. Ea mâine pleacă, ne părăsește. O duc mâine la aeroport, a spus Robert că să te filmezi când pleci. Că nu se poate să nu te bată. Vă pup și te pup, Robert. Vă pup. Oricum, mai de seară mai facem o filmare și mai vorbim un pic la o cafea. Ai zis că vrei să faci și tu ceva? Da, dacă vrei, dar tot țuchine, voi faceți, eu tot vreau cu țuchine, okay. Eu vreau cu paste. Da, dacă mine ai melcișori și din asta, smântână lichidă de fiert. Okay. Și parmigiană îmi trebuie și atâta, nu? Cu țuchine răzălit. Ok. Din aia... Pune rețeta acum, toată. Să ți-o spun? Nu. Nu, bun. L-avem parmezan, Angie. Avem. Un pic de parmigiană îmi trebuie și smântână aia lichidă. Paste. Ok? No, hai, vă pup. Ciao. Ce să vin mai târziu. Ok. Hai de-a față, stai acolo. Nu vine mașina. Vine acum pe partea aia. Doamne, cum se aude mașina aia, dar ce pot să disparte tot acum. Extraordinar cum circulă pe strada asta. Ai văzut cum a trebuit? Așa îs oamenii. Deci așa ceva nu este în străinătate cum e la noi. Oamenii la noi sunt mult mai răi. Nu știu de ce, dar și în străinătate sunt. Și Angie, dar în trafic la noi e foarte rău. Da, deci nu știu, chiar mă gândesc și eu cum am luat carnetul. Mergem până la... Angie să-și cumpere un ventilator. Noi nu avem aer condiționat, dar o să luăm cu ajutorul Domnului, cel puțin în bucătărie, și pe parcurs luăm și la noi, cred. Dar acum mergem să luăm un ventilator. Am avut unul, dar Natalia i-a aranjat piciorul, nu? Da, și am încercat să repar, să modific, nu. Nu s-a putut. Deci picioarele la ele sunt slabe. Păi tot de în rest a fost bun, deci și motorul de la ventilator acolo. Da, dar Natalia s-a lăsat pe el, Angie, și a rupt plasticul ăla care îl ținea așa. Am ajuns să-l pun într-o vază cu multe hârtie acolo, că nu a stat în picioare. Țin minte, anul trecut. Deci așa am ajuns. Nu ce să faci. Mergem la Leroy Merlin, mergem la Lidl, nu? Da. Și cred că după aia mergem după Natalia. Mergem după Natalia și pe acasă. Și fac rețeta. Noi am mâncat acum de dimineață. Dar mergem să luăm pentru prânz ceva. Probabil că și mami o să facă, dar ea o să facă pentru ea și tati. Dar nu-a spus ce, habar n-am. Mătură drumul. Dă-i gaz! Păi uite, prin eu lăsat, e? Da, și eu vreau să stie în spate. Acum lasă pe om pe trecere, mă. Deci, oricum, orașul nostru.
las barbă, când nu-mi convine, mă mângâi pe barbă. Angi, mă lasă, las barbă. Măcar așa. Lasă-ți, mama, că într-o noapte sunt taiul, fără să știi. Oare cum asta cu barbă mare? Ca... Talibani? Mhm. Dar talibanii au păr în cap, e la... Păi este... nu-i mai că să fie așa o... cârpă din aia în cap. Talibani. Mamă, iară s-a întâmplat ceva. Las ceva. Dar de Romelin trebuie să mă duc tot în față, așa? Da. Că tot în față ești la untă. Atunci trebuie să fac dreapta. Trebuie să mă duc pe acolo, pe la inspectorat. La inspectorat, da. Au fost fain ieri cu fetele de la Marcu Galben. Ne-am simțit fain, am mâncat fain împreună. Da, da. Chiar a fost fain. Prăjitura a fost direct de la frigider, care a făcut-o aici și a fost mai... tare. Uite ce face asta. A fost mai tare, dar e de la biserica... Harvest. Da. Stai că fac așa. Așa, pe mașină. Era mai un pic să se bage. Ca să fie cu o mașină mai în față. Uite ce mânganii am acolo. Au un țânțar acum mare. Măi, sărac, cum dă de-n lăbi. Săracul cum dă de-n lăbi acolo. Nu-i place aerul condiționat. Cel mai ușor să conduci. Da. La noi e o catastrofă. Întotdeauna când vineam
de afară după o lună, după două, veneam acasă. Parcă eram pe altă planetă. Nu știu. Cum să mă explic? Prea liniștit. Prea liniștit pentru mediul ăsta tulbure din trafic de la noi. Tulburător. Da. Aici fiecare face ce vrea. Aici. Pentru că poliția nu-și dă interes. Nu e aia. Eu nu poate poliția să controleze omul, un pâine. Ai văzut și omul ăsta cum s-a băgat în fața mea, în dreapta, m-a depășit. Era să se bage omul din față, după aia la sensul giratoriu, pe banda care se ia către centru, mers către intim. Da. După aia când l-am clasonat, fiindcă altfel s-ar fi băgat în mine, tu știi? Da. După grădina? Unde e grădina? Aici. În partea asta. Ce faină e asta? Vai. O, da. Eu știu, Angi, de dacă pune aici gheara ciuciu, e gata. Și o să pună. Știi că o să pună. Asta e acvariu pentru tarantule. Uite, vezi, Angie? Cu din asta și merge afară. Și noi avem gaură în bucătărie, așa. Da, eu știu că am avut la o familie unde am lucrat în Elveția. Au. Am pus asta chiar în spatele meu. No, să luăm ventilator. Păi ia-l pe ăla, da.
Auzi, Angie, dar scrie numai 40 de centimetri. Păi, ce vezi? Așa. Oare? Da. Asta. 45 de vați. Picior alb. 15, nu, ori ăsta, ori ăla, e tot așa, știi? Asta e mai mare decât ăsta. Și uite, e mai scump, vezi? Ok. Care e 12? Ei, are telecomandă. Aaa, nu ne trebuie telecomandă. Are telecomandă. Dar poate că la vamă de deschis să vadă dacă e ventilator. Nu, e ca și ăla care l-am avut aproape. Ok. Uite, ăla e mai scump, dar nu știu de ce e așa mai scump, uite ăla. 300, no, nu știu. Ăsta dacă l-am aflat aici. Da, a zburat țigle de pe casă, hai. Se bagă apă în el, are aici rezervor, da. Și suflă așa aer cu vapor de apă, știi? Uite, din asta trebuie să ne luăm noi. Da. Să nu mai dăm banii pe curent. Și pe apă caldă. Păi, pe curent. Pe curent. Da. Da. No, dragii noștri, suntem la Lidl. Am luat ventilatorul. Foarte puține lucruri. Ne trebuie mozzarella, suc de, adică pasă de roșii și carne măcinată. Mamă, câtă ui, ia! 3 lei o legătură, dar ce ceapă mare. Ceapă mare, da, uite. Nu, ia. Trebuie să mă, da, e fain. Mâncă Mirela cu clisă. Aia. Da. A, Angie, mami a spus să iau verdețuri rădăcinoase cu supă. Adică vrea să-și facă o supă. Și o legătură de pătrunjel să ia. Avocado bio este, Angie. Care? Rucola e foarte faină la salată. Am văzut că pe mie nu. Ce faină bomboană mai dat, Angie. Da? Uh-huh. Trebuie să răspund la comentarii astăzi la oameni, la prietenii noștri. La prietenii. Bine, Angel, las că nu-l iei din grădină. Hai să vedem dacă găsim rădăcinoase. Uite, morcov. Bio 10 lei. Un kilogram, nu? Da, un kilogram. Și ăsta e 3 lei. Din ăsta? L-a vărsat, e 3,50. Ia a vărsat, Angie. Că uite, aici îi ba unui mâncat, ba unui pe jumate. Ia așa un kil. Dar nu văd pătrunjel. Uite cum se întreb. Poate nu știu eu. O leceapă. Pătrunjel nu este rădăcină. Iau paste din astea ce-i trebuie la Mirela. Așa, ne mai trebuie o carne măcinată. Angie, carne măcinată are de curcan, nu este? Asta e de vite. Asta e vite cu porc. Vite cu porc. De curcan oare nu este? Pastă de mici. Cotlet de porc.
pui. Nu e stăcanul de măcina asta de curcan. Numai dacă luăm noi de curcan și măcinăm acasă. Că pui o aici, te zici că e spălată cu dero. Hai că bun e porc mix. Da, jumătate de kilometru trebuie. Cașcaval răzălit. Acolo în rețel, în rețetă Angie e cu emmentaler. Dar tu poți să iei care vrei tu. Și cheddar, și parmigiano, și eu mai știu. Ăla e un mix. Ăsta e un pic mai aromat ca și emmentalerul. Mix de ce? Stai să vedem. Știu că e mozzarella cu crezi că acum văd așa. Nu văd. În fine. Sunt mai multe feluri, vreo 4 feluri. Da, e fain asta. Na, hai să luăm ce mai trebuie. Da. Usturoi și mai e, nu mai știu ce. Usturoi și pastă de tomate nu mai trebuie. Ce fain e tava asta de fontă. Tava de fontă, Angie. Tava de fontă? Da, 159. 160. Usturoi. În Lidl-ul ăsta, așa bani și frumos, n-am găsit un usturoi. Nu, lasă, că găsim noi pe undeva produs iertar, undeva un cățel de usturoi pierdut. Nu este usturoi. Acolo e ceapa. M-am uitat de două și așa am ce. Ăsta-l caut, dar nu este. Ăsta-i sos. Mai iată așa, mai avem 15 minute. Da. Și mergem după mergem Natalia. După Natalia. Mă duc cu... Mâine mă duc cu Mirela la aeroport. Da. Cum fac mâine, Angie? Ha? Ce? Cu Natalia, cu gâretul. Păi... la cât are? La 6 și... Da. Zborul. Da. Eu oricum trebuie să fie cu o oră înainte acolo. La 5 trebuie să plec din Arad. La 6 jumate are avion. Atunci, nu, să zic că la... o oră. Deci... deci când ajung de la Timișoara, repede trebuie să o duc pe Natalia la grădiniță. Complicat sună. Dar reușesc. Cu ajutorul Domnului.
dacă cumva nu reușesc, o duc tu cu Bolt. Să ne fac... Nu mă pot să... Să spăl curtea eu. Soarele, nu mai trebuie. Uite, e norat. Nu mai e. Noi, în fiecare zi, trebuie să spălăm curtea. Da. Cum avem noi câinii în curte. În fiecare zi. Pe siguranță. Plața mea. Da. La Henry Kwan am făcut serar. Lucram la Takata cu trei schimburi și eram și la liceu la serar. Pe atunci te-ai mutat, Angie, la noi. Cred că da. Așa-i? Nu că cred că. Pe atunci. Ușor. A fost, ba, chiar greu. În schimbul de noapte a fost mai greu. Că vineam acasă dimineață, ajungeam pe la 8 acasă. Mă culcam până pe la vreo 1. La 3 începeam orele. Da. Și la 9 seara plecam de acasă cu autobusul și ajungeam pe 10 la lucru. Da.
gaz aici. Stau. De mult n-am mai fost pe strada asta, e bine făcut. Hai să iasă și dânsă. Wash and clean. Spălătorie profesională de covoare. Luați numărul de telefon, puneți pe pauză. Puneți pe pauză. Cine dorește? Cine dorește, cine poftește. Fii adică pus aici stâmp, că nu era. Și nu-i voie să parchezi aici? Nu. Unde parchezi acum? Cum ia căldurile? Angie? Uite, mă parchez aici și stau aici și tu mergi pe Natalia. Ok. No, am luat-o și pe Natalia de la grădiniță și mergem acolo. La Natalia iară curge nasul, o băut rece fata mea, o mâncat înghețată și acum o să luăm ceaiuri de răceală. Așa e, Natalia, îți mai luăm ceai de răceală. Păi vă că scurge nasul. Îți iau înghețată? Nu. Da! Aia da. Aia da. Am dat drumul la aer. Și eu la fel. Natalia, cum a fost la grădini? Fain. Nu vorbești cu tati. Numai dacă ți-au înghețată, vorbești cu tati. Da. No, hai vorbește cu mine dacă vrei să ți-au înghețată cândva. Dar nu pot să ofer, nu am timp. Nu ai timp? Am înțeles. Dar cu ce ești ocupată? Trece timpul. Au trecut 2 săptămâni. Mâine. Ce? 3? De când e Mirela, nu? 3 săptămâni. Sâmbătă ar fi 3 săptămâni. De fapt. Oricum au trecut repede. Dar ce tot atât a fost șuiți acolo? Avem noi treabă. Și stânga și dreapta. Și stânga și dreapta. Uite, Moș Crăciun pe motocicletă. Nu l-ai văzut. Era un domn cu barbă mare, albă. Filmăm, facem finalul acasă. Și am ajuns acasă. Am luat la gliatele pentru Arela, vrea să facă ceva paste. Un pătrujel. Un pătrujel. Cât s-a mărcăvem? Nu știu ce faci cu el. Ceapă roșie. Smântână pentru gătit. De brânză. Dar ar trebui să scrie care e mixul. Amestec brânză. Tisilit brânză.
tilțit. Și brânză edam. Nu știu ce tilțit. Și carne măcinată. Da. Nu vă lăsăm că ne punem să gătim. Pe curând. La revedere. Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 12 martie 2024. Cum să fim răbdători? Roada Duhului, dimpotrivă, este pacea, îndelunga răbdare. Galateni 5, versetul 22. În lista roadelor Duhului Sfânt putem observa că răbdarea apare imediat după pace. De ce? Pentru că având pace în inima ta, nimic nu te poate face să-ți pierzi răbdarea. Dar aceste calități sunt rodul Duhului Sfânt, nu efortul trupului vostru. Nu te poți păcăli spunând, voi avea răbdare chiar dacă lucrul acesta mă va ucide. Când răbdarea este rodul autentic al Duhului Sfânt, vei avea cu adevărat pace lăuntrică și nici măcar cele mai grele împrejurări nu te vor mai deranja ca înainte. De ce? Pentru că depinzi de Dumnezeu. Răbdarea este un fel de credință. Ea spune, mă încred în Dumnezeu. Cred că El este mai mare decât această problemă. Cred că El are în mâini lucrurile care mă deranjează și le poate folosi în viața mea spre binele meu. Frustrarea spune, de ce s-a întâmplat lucrul acesta? Credința spune, Doamne, ce vrei să învăț de aici? Avraam avea 100 de ani când i s-a născut Isaac, cel de-al doilea fiu al său. A avut ceva răbdare, nu-i așa? Cel mai greu fel de așteptare este atunci când tu ești pe fugă și Dumnezeu pare că nu se grăbește. E greu să ai răbdare când aștepți un răspuns la rugăciuni, ca Dumnezeu să schimbe starea financiară sau problema de sănătate, problema din familie sau problema de la școală sau de la locul de muncă. A fi răbdător este atât dovada credinței tale, cât și încercarea credinței tale. În astfel de vremuri, Dumnezeu îți șoptește, opriți-vă și să știți că Eu sunt Dumnezeu. Psalmul 46, versetul 10. Cu alte cuvinte, Eu sunt în control, Eu am un plan mai bun, Eu rezolv lucrurile spre binele tău. Când tu continui să
încălzește-mi inima. Tu ești cel pe care-l aștept. Vino tu în timpuri grele, ia povero ce durere. Lumina ta transformă noaptea în zi. Isso.